Bine, boss! Salutare! Romanian Talking acum e și pe YouTube. Dacă veniți de pe TikTok, salutare! Bun venit ăsta pe canal. Dacă asta e prima dată ce ai dat de mine, salutare mare! Eu sunt Romanian Talking și fac chestia asta for fun. Tot ce vorbesc și toate chestiile astea sunt ideile mele, sunt punctele mele de vedere. Așa că cu sănătate, cu toate cele bune, și ideea cu YouTube-ul, venind de pe TikTok, e că aici aș putea să pun și videouri mai lungi, cu poate cu traveling, să vedeți cam cum e viața în America. Eu stau în Texas, în zona Houstonului, și pot să fac poate și niște videouri mai lungi. Normal ăsta videourile știți că pe TikTok e maxim vreo 10 minute, aici pe YouTube ăsta la Shorts e 3 minute, dar la videourile normale poți să fie cât vrei. Normal, eu o să încerc să le pun în jur de 20 minute, maxim o jumătate de oră, și cam asta e ideea. Încă o dată salutare, handle-ul meu ăsta de pe TikTok e Romanian Talking și normal pe YouTube la fel. Dacă vă rog, e primul video pe YouTube de pe canalul ăsta, dacă ați putea să dați un like și un share și să dați și voi un coment, să zicem ce credeți despre canalul meu ăsta de pe TikTok și ce v-ar plăcea să vedeți și pe canalul de YouTube. Normal nu o să pot să dau același lucru și pe TikTok și pe YouTube, ăsta o să încerc să fie un pic de diferență. Dar ideea mea e să cresc amândouă canalele, să fie ceva frumos. Multă sănătate vă doresc, toate cele bune și hai să înceapă treaba aici și pe YouTube. Salutare!